Slăvit și binecuvântat să fie Domnul, că El este iubirea noastră. Îi dau slavă Domnului printr-o poezie care se numește Dumnezeu este iubire. Trăim și viața noastră e frumoasă, deși ispite și încercări ne apasă. Nu e de ajuns atâta fericire să știm că Dumnezeu este iubire. Răsare în fiecare dimineață un soare aprins sau înorat la față. El e prezent mereu la întâlnire, căci zilnic Dumnezeu este iubire. Că nu ai timp de ascultare sfântă, e adevărat, dar păsările cântă și de le asculți, te umpli de uimire. Da, Dumnezeul nostru e iubire. Avem două urechi ascultătoare, credeți cumva că e la întâmplare? Nu. Nici de cum e darul peste fire al unui Dumnezeu plin de iubire. Avem doi ochi cu funcție înaltă să ne arate lumea colorată, copaci și flori și plin de strălucire, un Dumnezeu ce nu-i decât iubire. În zori constați că inima-ți pornește, dar a lucrat și în somn tot voinicește și bate, bate fără a nuta îngrijire. Așa-i că Dumnezeu este iubire. Plămânii tăi respiră fără tihnă și când muncești și când ești la odihnă. Tu poți să-i ai sau nu-i ai în știre, dar Dumnezeu îi ține cu iubire. O limbă avem să spunem pe înțeles și o gură să nu tacă, să-i dăm ghes. Cuvânt curat și cântec de mărire pentru acela care e iubire. Pot să gândesc și asta nu-i puțin. Gândirea este un proiect divin. Te ajută ca să fugi de ispitire, dar sigur, Dumnezeu este iubire. Sunt liber și mă mișc în libertate, între viață veșnică și moarte, dar mă învață fără contenire un Dumnezeu așa plin de iubire. Adesea inima mi este plină de bucurie, farmec și lumină, și să fie toate doar închipuire, nici de cum, căci Dumnezeu este iubire. Nici noaptea nu se stinge a ta lumină, de ai o inimă de rugăciune plină. A stelelor tăcută licrărire îți spune că Dumnezeu este iubire. Pământul vara când rodește grâul, verdeața care luptă cu pustiul, cerul albastru, plin de strălucire, sunt de la cel ce veșnic e iubire. Atâtea fructe bune colorate, că sigur nu le-ai numărat pe toate, de unde atâta zel în dăruire? Desigur, de la un Dumnezeu plin de iubire. Și în lumea asta plină cu de toate, găsește hrană orice vietate. Pentru copii, o câtă fericire, se bucură de-a Domnului iubire. Frumoasă-i viața care ni s-a dat și mai frumoasă ar fi fără de păcat, dar așteptăm o mare izbăvire, căci Dumnezeul nostru e iubire. Dar până atunci nu privim la rele, luăm doar ce e bun din cele, sub orice nor e o rază de mărire a Dumnezeului, e soare, e iubire. Avem necazuri, avem durere, dar prin credință dobândim putere și trecem peste orice împotrivire, întemeiați pe-a Domnului iubire. Nu e nimic să nu putem învinge, chiar dacă inima în piept se frânge, mai tare e, mai plină de jerfire, nebiruinta Domnului iubire. El a venit din cerul plin de slavă, pentru a-i lumii inimă bolnavă, să ne aducă har și înnoire și să ne scalde în a sa iubire. Prin viața lui ne-a arătat o cale, prin moartea de pe cruce îndurare, și acum, născuți din nou cu o altă fire, slăvim dumnezeiasca lui iubire. Oricine în luptă, cine a luptat cu armele credinței, are oricând nădejdea biruinței. Cel înviat, de-al nostru Domn și mire, și Dumnezeu în veci, că e iubire. O, Doamne, dă-ne veșnicia întreagă să cercetăm această temă.
să contemplăm a ta nemărginire, numită Dumnezeu este iubire. Amin.